Nosferatu, o simfonie a terorii, unul din cele mai importante filme mute, și aș spune filme din toate epocile făcute până acum, un film novator, poate cel mai bun Dracula, un film la care s-a făcut muzică de nenumărate ori, dar muzică simfonică, muzică electronică și niciodată blues. Și de ce Bluesferatu? Pentru că suntem la Brașov, Transilvania, acolo unde personajul Hutter din filmul lui Murnau, care a reinventat toată geografia lui Bram Stoker, mai puțin Transilvania. Deci un proiect foarte interesant pentru orașul Brașov. Și de ce interesant? Pentru că este făcut cu muzicieni locali care încearcă pentru prima oară și încearcă mâna pe un asemenea proiect. Și ce a ieșit? Să vorbim cu ei. Noi am ales Nosferatu pentru că e legat de Transilvania, pentru că vine aici și pentru că mie mi se pare că e cel mai bun vine film la Galați, prin Dardanele. de tipul ăsta. Pentru mine a fost minunat, pentru că a fost prima mea experiență. Am întâlnit niște oameni, niște instrumentiști în Brașov, foarte mișto. Nu știam și dimensiunea asta a lor. Și am avut o surpriză foarte, foarte faină de chestia. Dar da, a fost o idee foarte faină. S-a făcut destul de din scurt. S-a făcut în 3 luni. Cu trupa s-a lucrat efectiv în sala de repetiție, s-au lucrat 9 repetiții mari și late, grele, lungi. Dintre care una de 12 ore. Da, una a fost de 12 ore, celălalt a fost de 4, 5, 6, 7, 8, nu. 6 a fost cel mai mult. Da. Și, dar înainte de asta, Iogo și cu mine am stat, am uitat la film, am găsit idei, au fost și, cum să zic, au rămas idei cât pentru încă 2 sequel-uri după asta care n-au. Da, uite că nu s-a gândit Murnau să facă un sequel. Da, acum trebuie să... Nosferatu se întoarce. Că Ovidiu și Costi au fost solicitați enorm la aici, că ei trebuia să țină baza, în timp ce chitariștii și Mihai, clar, noi ne-am distrat pe acolo, ne-am... În secția ritmică, într-adevăr, a trebuit să fie ață și a reușit să fie ață. Eu mă bucur că v-ați îndrăgostit de film, că asta era pariu. Asta a fost pariul de la început. Vlad a fost puțin cam sceptic legat de treaba asta. Până și eu am fost sceptic. Legat dacă o să mă întreb. Da, tu n-ai avut timp să fii sceptic. Tu nu ești sceptic de felul tău. La Rockstadt, nici nu știu când a trecut timpul. De serios. A fost așa un moment de ăla de... Bine, și băusem un whisky înainte.
Dar a fost așa un moment ăla, m-am urcat pe scenă, a început spectacolul. La un moment dat am auzit că începe lumea în sală să se simtă bine și să aplaude în mijlocul, ceea ce nu se întâmplă în general. Și am început să zâmbesc și din momentul ăla a trecut așa, ca o briză. Mai țin minte când ne-am nimerit. Ca idee legat de muzică. Foarte interesant din perspectiva mea a fost că muzica, până să ajungă la partea de trupă, a fost compusă cu o chitară acustică și un bas. Și aia a fost. Și alea au fost cele două instrumente. Și de aceea sunt foarte multe linii de bas, mai ales momentele cheie ale filmului, care sună foarte, foarte bine, care sună așa interesant și care se potrivesc, pentru că filmul în sine este un film glumit, este un film întunecat. De multe ori oamenii pe teme de genul ăsta, compozitorii caută o linie de pian, ceva care să pianul te ajută și ne-am avut o singură, deci atâta era, o singură linie de bas. Mergea o singură linie de bas și pe aia a trebuit la linia de bas și pe aia s-a construit o temă de chitară, tobele cu clapa acompaneau și aici o piesă faină care să susțină toată ideea, dar chestia asta cum e treaba aia cu basul când el intră în tunel acolo și cu flagioleți. O chestie simplă, dar atât de întunecată, nu mai știu cine mi-a zis ceva. Mi s-a ridicat părul la partea când am cântat. Sunt și anumite tonalități pe care le-am folosit, nu neapărat intenționat, care au fost exact ce trebuie pe atmosfera filmului. Dar nu știu dacă a fost o chestie de accident sau... Cred că cel mai important... A ieșit bine. Din perspectiva mea, cel mai important e că am făcut simplu la început. Da, deci și am avut pe ce să dezvoltăm. Foarte, foarte simplu. Că dacă eram cu, cel puțin imaginația mea, eu aș fi făcut un pian, merge filmul și pe pian îți vin teme. Dar pe pian îți vin anumite teme. Pe chitară îți vin alte teme. Pe orgă, altă teme. Pe flaut, saxofon, trompetă, hore și sârbe. Asta v-am zis. Pe mie. S-a făcut simfonic, s-a făcut jazz, s-a făcut prog, s-a făcut psihedelic, s-a făcut... Și mă gândesc acum că nu e foarte obișnuit ca o trupă de rock. Zicem că aici deja s-a asamblat, asta e o trupă de rock. Să facă muzică de tipul ăsta, nici nu știu dacă e vreuna care a făcut. Da, uite, de exemplu... Pentru că tot ce s-a făcut și Philip Glass e în stilul lui, Popol Vuh era o trupă de prog, krautrock, și merge cu Vautor și așa, iar ăsta, Joseph Van Wisen, care e colaboratorul lui Jim Jarmusch, a făcut muzică la asta, e un drum chitar care începe așa de la folk și se duce în death metal. Și ca asta au făcut.
Și ce am văzut eu cu artete, adică poate cel mai sofisticat a fost Philip Glass și cu Tiger Lilies. Tangerine Dream au mai făcut pentru niște chestii, dar niciodată nu s-a făcut pe rock în felul ăsta și cu 6 muzicieni. Eu n-am văzut. Bine, și cu blues. Și nu știu. Nu doar. Blues-ul e în feratul acolo. L-am fierat. Fierat. Adică muzică originală compusă pentru filmul Nosferatu din 1922, al lui Murnau, care s-a cântat, deci s-a făcut muzică pentru el în toate variantele, există, cred că sunt mai bine de 100 de variante, dar niciuna pe stilul blues, de aceea am spus blues Nosferatu, cu cei doi cu tinții pe care îi vedeți, în stilul Oyster Cult, Spinal Tap, Motorhead, ce vezi voi. Deci va fi mai rock decât vă imaginați. S-a muncit foarte mult. Nu, dar tipul ăsta de proiect pe care l-am văzut eu făcut în nenumărate, cred că prima oară a început DJ, era unul care băga, am văzut Ziga Vertov, omul cu mașină, țuc, cu niște chestii și era, a început toată chestia asta ca o chestie în care recâștigi un public tânăr, sau câștigi un public tânăr pentru niște filme care erau absolut datate. S-au făcut, dar toate lucrurile astea s-au făcut simple, fără mari valori de... Adică n-a făcut Pink Floyd, n-a făcut Deep Purple și-au făcut concertul, fiecare a preferat să-și facă muzica lui ca să nu fie o muzică programatică. Adică e mult mai greu să vinzi o muzică programatică. Deși o nișă. Pink Floyd a avut la Zabriskie Point-ul. Bine, da. Nu, dar era muzică de film. Pink Floyd au făcut muzică și la Mor și la Valais și la Zabriskie Point, dar era muzică compusă pentru film. De asta zic, dar să iei, să faci muzică pentru un film care deja a fost făcut, s-a mai făcut și s-a mai făcut, nu, e mult mai interesant să faci scor original la Sorcerer sau la, nu știu, Risky Business făceau Tangerine Dream. Dar a avut o primire mai bună decât m-am așteptat. Adică nu am avut niciun comentariu negativ. Eu am avut un stat de vorbă cu oamenii după... Am venit eu. Bine, lasă. De la niște... Nu, dar după concertul de la Rockstad. Cum ați descrie proiectul într-un cuvânt? Awesome! Intens! Aventură, e... O odisee brașoveană. Da. 2023, o odisee două brașoveană. cuvinte. Am terminat. Eu n-am zis ce... Pe tu n-ai zis? Ba nu, am zis awesome. Awesome! Eu aici am auzit 3 cuvinte. O să-mi beau paharul cu mine. Sau ceva de genul ăsta. Hai la mulți ani. Doamnelor, a fost o plăcere. Și poate undeva, știi, în stele, în dimensiuni, cum ar fi să-ți vadă Murnau, să audă muzica, să vadă muzica.